Se mira și nu vale. Ce pută usturoi. Vuțe! Ia-i un pic! Auzi, dar Ce zici? cutia aia e strâmbă sau e dreaptă? Cum o vezi de sus? E la mijloc sau? Cutia, care cutie? Aia. Cum să fie la mijloc? Păi ia uite-te mai bine așa. La mijlocul mesă? Da, e cum e strâmbă sau? Mie mi se pare și un pic... Dar nu e nici la mijlocul mesă, nici nu e într-o parte înspre geam. Și fața de masă, nu? E și fața de masă, dar și de pe masă îi dai. Trage un pic de... Păi ia vezi, pune un pic mai drept. Nu, lasă pe mamă, vedem dacă poate. Hai, că să vedem și noi mai bine. Hai, mișcă, care mișcă? Cum poți să vezi cum pe drept, pe mijloc? Bă, că bate joc de Nu! Cum nu? Păi că ne uităm Care și... e pregătirea? Păi trebuie să ne uităm și noi la ceva ca lumea. Pune pe mijloc, drept. Nu avem la ce să ne uităm și noi. Uităm la ceva, nu? Dar nu este televizor? Unde? E mai... Acolo, e drept sau cum e? E strâmbă. Pune-o în dreaptul!